Bun găsit! Astăzi la Istoria Clujului luăm în vizor obeliscul Carolina, primul monument laic al municipiului. Majoritatea dintre noi poate știm că a fost ridicat în cinstea unei împărătese, dar ce rol a jucat un procuror clujan în această poveste, ce înseamnă bazoreliefurile de pe monument, haideți să descoperim împreună! Obeliscul, cunoscut și ca stâlpul Carolina, este situat în piața muzeului, într-o zonă foarte frecventată de turiști și de localnici. Monumentul atrage atenția prin scenele zugrăvite pe laturile lui. E o întreagă poveste în imagini, care dezvăluie cum arăta Clujul la începutul secolului al XIX-lea. Vă invităm într-o călătorie în acele timpuri. Profesorul de istorie Vladimir Bogosavlievici ne va fi ghid. Este un monument care astăzi se află în Piața Veche a Clujului sau Cetatea Veche a Clujului sau Ovar, cum am mai vorbit și în serialul trecut. Are o poveste foarte frumoasă, semnificativă și, în primul rând, reprezintă ceva pentru Cluj și nu numai pentru Cluj, pentru Transilvania. Este, cel puțin pentru Cluj, este primul monument laic. Pentru că tot ce vedem noi în orașul nostru înainte de construcția acestui monument sunt construcții cu caracter ecleziastic. Biserici, statui de sfinți, basoreliefuri care reprezintă scene din Biblie, etc. Deci nu are rost să exemplificăm. Acest monument a fost ridicat la debutul secolului al XIX-lea, în 1817, în început de perioada habsburgică. Deci, perioada habsburgică a debutat în secolul al XVIII-lea, în secolul al XIX-lea, în anul 1817, Imperiul a fost confruntat cu războaie cu celebrul Napoleon. Și cum era atunci Clujul? Care era contextul istoric? Stai puțin să-ți explic eu de ce s-a ajuns la construcția acestui obelisc. Obelisc, ce înseamnă limba egipteană sau din limba greacă vine, de fapt, este un monument cu un vârf ascuțit. Asta și înseamnă, și vechi egipteni au ridicat aceste obeliscuri reprezentând razele de soare, ale de piatră, bineînțeles, ale zeului Ra, și de aceea toate monumentele egiptene sunt cu piramidele și cu aceste obeliscuri lângă. Ulterior, în perioada modernă, s-au ridicat astfel de obeliscuri pentru a comemora sau aniversa diferite personalități. Cum mai avem în Europa? Acest obelisc a fost ridicat de clujeni în cinstea vizitei unui împărat. De fapt, este vizita primului împărat care a venit pe meleagurile Someșului Mic. A fost și Iosif al II-lea, unchiul lui Francisc I, despre care vorbim, dar el nu era împărat când a vizitat Clujul. Și vizita aceasta a făcut-o în Transilvania și, bineînțeles, implicit în Cluj, după războaiele cu Napoleon, pentru că era o stare destul de precară în Marele Principat al Transilvaniei, deoarece cheltuielile de război au secătuit visteria, de asemenea era Transilvania a fost lovită și de o secetă și erau probleme economice. Și atunci împăratul, însoțit de împărăteasa Carolina Augusta, a vizitat Transilvania. Ei au intrat în Cluj în data de 18 august 1817 prin poarta strădii de mijloc. Să exemplific telespectatorilor tăi, poarta de mijloc era lângă cercul militar de astăzi, aproximativ acolo, deci pe strada Eroilor de astăzi, acolo a intrat. De fapt, acest lucru este pus în evidență pe unul din pereții obeliscului, adică pe cel ce se vede acum în cadru, care reprezintă aripa de vest. Cum s-a ajuns la această construcție? Pentru că împăratul, cât a venit aici cu împărăteasa Carolina, foarte interesant, o să mă întreb, bine, a venit împărat și de ce se numește obeliscul Carolina? Este evidentă. De ce s-a ridicat un monument în cinstea împărătesei? Asta este foarte bună întrebare, am anticipat-o, sigur că da. Împărăteasa era foarte iubită de popor, nu numai aici, pentru că ea făcea o serie de acte caritabile. Mai era numită și mama săracilor. Iar Francisc I, care era o fire destul de slabă, nu el conducea Imperiul, ci cancelarul său Metternich, nu era popular, dimpotrivă, era nepopular. Și atunci, în memoria locuitorilor Clujului, a rămas sub numele de obeliscul Carolina, statua Carolina sau statua sau stâlpul Carolina, pentru că trebuie să adaug aici, tot această împărăteasă a donat o serie de bani unei capele care astăzi se află la confluența străzii Coșbuc
cu strada, cu Calea Moților, numită de vechii clujeni Augusteum, unde este școala Elf, pe colț acolo, înainte de stația de la fabrica de bere. Da, tot în cinstea ei. Bun, ce au făcut ei aici? Prima dată au venit în data de 18 august, repet, în 20 august au participat la o liturghie la Biserica Sfântul Mihail, fiind ziua Sfântului Ștefan. Mesa respectivă, deci liturghie, mesa în cadrul confesiunii romano-catolice, a participat împăratul în 20 august, a participat, chiar a prezidat o ședință a guvernului. Guvernul era un fel de guvern al Transilvaniei, care era în subordinea cancelariei aulice, care tot de Transilvania se ocupa, dar își avea sediul la Viena. Nu dau mai multe explicații, că nu ne permite timpul. Și împărăteasa a făcut o vizită a unui spital care se afla în apropiere, numit după Sfânta Protectoare Elisabeta, Sfânta Elisabeta, un spital care aparținea confesiunii romano-catolice și franciscanilor de gradul 3, dar erau călugărițe. Acum aici este o controversă. Unii spun, unii istorici, că atunci când împărăteasa a vizitat Clujul, spitalul nu se afla aici în Piața Veche, ci el și-a deschis, cum să zic, porțile, să spunem așa, în mijlocul decenului al treilea, deci în anii 1820 ceva. Alții sunt de părere că, din potrivă, el a existat sub forma unui lazaret. Eu sunt de opțiunea a doua, pentru că lazarete existau în acea perioadă, fiind, sigur că da, servite de către călugărițe. Vizita s-a încheiat în data de 28 august, când cuplul imperial a plecat din Cluj pe poarta Tursii, poartă care se află în dreptul străzii Universității de astăzi. Acum, treaba asta a rămas în memoria clujenilor și la inițiativa unui primar de atunci, Samuel Pal, s-a propus să se ridice un monument. La cât timp după vizita celor doi împărați? Da, bună întrebare. Numai la un an propunerea a venit. Ei, până s-a construit, a durat veșnica problemă a lipsei fondurilor, a lipsei banilor. Deci, până la urmă, acest primar a propus, pe urmă s-au creat 5 proiecte care au trebuit înaintate și guverniului, de care am vorbit înainte, și curții imperiale, vezi că birocrația exista și atunci, și baza acestui obelisc s-a pus în 1822, în octombrie, dar nu aici, în piața asta. El, o să vedem, și probabil în unele poze care sunt din Clujul Vechi, o să vedeți că era situat în piața actuală a Unirii, cam între grupul statuar Matia Corvin și Banca Națională, cam în jurul sitului arheologic care astăzi este acoperit, cam acolo se afla acest ansamblu. Acum, întrebarea inevitabilă, de ce este acum astăzi aici? Păi tocmai datorită construcției acelui ansamblu ecvestru al lui Matia Corvin și a căpetenilor sale, ca să, din punct de vedere arhitectonic, să creeze un spațiu mare și acest obelisc, sigur că da, încurca. Și astfel el a fost mutat în 1898, s-au început lucrările și din primăvara anului 1899 este postat aici și, foarte curios, dacă nu e curios, dar acum spun așa pentru telespectatori, de atunci este și numele de obeliscul Carolina și piața Carolina. Această piață care astăzi se numește muzeului se numea Piața Carolina. Nu a fost ușor pentru meșterii și cioplitorii în piatră din secolul al XIX-lea să ridice un astfel de monument. Cei care au lucrat la obeliscul Carolina au avut parte de mai multe peripeții. Însă, din fericire, în scenă a intrat un procuror care a pus pe roate lucrările. Cine l-a proiectat, cum s-au lucrat? Deci, la un moment dat, un profesor de desen de la Colegiul Reformat, foarte cunoscut atunci, numit Samuel Noach, Colegiul Reformat își avea sediul, unde își are și astăzi, pe strada Mihail Cogălnicianu, de asemenea, un antreprenor celebru a secolului XIX, Winkler Görg, avem o grămadă de construcții în Cluj, dar nu le mai înșir aici, ei sunt cei care au făcut proiecția. Dar ce s-a întâmplat? Sigur, au fost și doi pietrari,
numiți Anton și Michael Schindler, gândește de la lista lui Schindler, acești pietrari care, sigur, aveau un rol important în această construcție, dar vom vedea ulterior că au participat mai multe persoane. Pentru că lucrările, încă o dată repet, au decurs greu datorită lipsei de fonduri, adică pecuniare, lipsa pecuniară. Ce? Toți constructorii erau din Cluj-Napoca? Ăștia da. Ăștia erau din Cluj-Napoca, bună întrebare, pentru că acum chiar am vrut să-ți spun, un procuror al Clujului, care era un extraordinar orator și un om înstărit, Topler Imre, s-a oferit de a ajuta ridicarea acestui obelisc, s-a oferit cu o sumă substanțială, pentru că suma era 16.000 de florini. Erau bani serioși atunci. Acum, bineînțeles că el nu s-a oferit gratuit. El urmărea să obțină titlul de nobil, titlul de baron. Și atunci s-a gândit că dacă subvenționează această lucrare, va primi acest titlu. Până la urmă nu l-a primit, dar noi clujeni am rămas cu acest edificiu. De ce nu l-a primit? Nu l-a primit. Acum, motivele cred că sunt de natură subiectivă. Cred că nu l-a băgat în seamă împăratul și curtea imperială, deși, foarte interesant, primăria Clujului sau județele primara Clujului, că așa se numea, a cerut aprobarea curții imperiale pentru a realiza acest obelisc. Cred că motivele sunt clare. Un împărat nu cred că îi păsa atât de mult de un antreprenor sau un om, un funcționar înalt care se capete un titlu de nobil. Probabil trebuia să facă o altă faptă. Dar ce face acest Topler? Angajează un specialist în arta Biedermeier. Asta era o artă de tranzit la mijlocul secolului al IX, chiar mijlocul secolului al XIX, între 1815-1848, un fel de neoclasicism. Aici mai bine un istoric artelor. Și era un specialist de la Viena, acest Josef Kleiber, care el decorează acești basoreliefuri. Acest Josef Kleiber a realizat și un portret a procurorului șef Topler Imre. Este singurul străin, acest meșter, de fapt profesor de la Academia Vieneză, care a participat la construcția acestui monument. Restul sunt clujeni. Dar acest Topler Imre a schimbat sculptura celor patru vulturi care sunt realizați din calcare. O să revenim. A pus un alt meșter, inițial a început un meșter numit Ciuroș Antal și pe urmă a continuat alt meșter, Hirschfeld Frigeș. Vedeți numele respective, o să vă dea Clujul în perioada respectivă, la debut de secol 19, majoritatea locuitorilor erau de etnie maghiară sau de germani, mai puțin. Germanii se împuținaseră. Strămoșii noștri, populația românească era într-un număr mai mic, într-un procent mai mic și, în general, aveau activități rurale și erau situați în jurul Clujului. Aia nu înseamnă că nu existau în Cluj, pentru că, dacă bine ne amintim, o să vedem că la sfârșitul secolului al XVIII-lea este fondată prima biserică ortodoxă din Deal, în 1796, iar la începutul secolului al XIX-lea, biserica greco-catolică Ioan Bob, tot biserică a populației românești. Dar marea majoritate a clujenilor era de etnie maghiară sau germană. Bine, existau și alte etnie, existau și slovaci și polonezi, dar Clujul în acea perioadă făcea parte din Imperiul Habsburgic, era un oraș în efervescență și efervescența era în zona asta. Noi suntem acum, apropo, de high life-ul de atunci a Clujului, pentru că în spatele nostru avem o casă care astăzi, sau un palat, sau cum vrei să-i spui, care servește astăzi ca sediu al Muzeului de Istorie, dar nu să ne legăm de ea. Deci zona asta era zona în care trăiau cei avuți. Și acum să vedem despre monumentul în sine, cum este el compus. Are un postament cu patru stâlpi, are o cornișă și după cornișa respectivă urmează obeliscul propriu-zis. Are o înălțime de 10 metri. Acest obelisc. Și acum o să vezi materialul sus. Deci noi suntem acum cu spatele la aripa de est. Deci aripa sus, chiar pe obelisc, este un medalion realizat din marmură, care reprezintă cuplul imperial, împăratul Francisc I și împărăteasa
Carolina. Împărăteasa, hai să vă zic acum o picanterie, împărăteasa era patra nevastă a lui Francisc I și era la a doua căsătorie. Acum nu o să spun toate nevestele și primul său, că nu are. Dar încă o dată, repet, a avut o activitate extrem de prolifică din punct de vedere caritabil. Și imaginea lor e cât de cât fidelă, așa arătau? Da, păi uite-te, foarte bună întrebare, pentru că acest Toplerim recomandă efectiv de la Viena imaginea cuplului imperial, nefiind mulțumit de prima imagine realizată de Ciuroș Antal. Și schimbă treaba respectivă, cum o să schimbă, face o rescultare, ce ți-am zis, a vulturilor. Vulturul este simbolul imperial, provenit de la Imperiul Roman. Vulturii ăștia au în cioc niște lauri realizați din fier forjat de un lăcătuș din Cluj, Johann Hentzenberger. Deci german de origine, el a realizat acești lauri din fier forjat. Deci imaginea a fost gravată la Viena? Da, deci sigur că da, au venit cu model de la Viena. Deci au fost mai multe încercări. Ca dovadă și acești vulturi nu sunt la prima încercare, care sunt, încă o dată, repet, din calcar. Obeliscul Carolina e de-a dreptul un album de amintiri gravate în piatră. Imaginile ne arată hainele pe care le purtau femeile și bărbații în anii 1800 și mijlocul de transport folosit de locuitorii cetății. Sculptorii au marcat scene în care arată contrastul dintre bogați și săraci în timpul vizitei împărătesei al cărei nume îl poartă construcția. De-a lungul anilor, mai mulți cioplitori în piatră și-au pus amprenta pe statuie. Monumentul de ce este foarte important. Acum o să mai deschid puțin. În față e intrarea cuplului imperial pe acea poartă a străzii de mijloc. Deci unde e strada eroilor de astăzi, sau bulevardul eroilor, vis-a-vis de cercul militar. De ce este foarte importantă? În primul rând se vede trăsura cu coviltir, că nu erau atunci mașini de ultimul răgne cum sunt acum. 6 cai. În cuplul imperial, garda de dragoni și de husari și populația Clujului. Populația Clujului, gândește-te, nota bene, nu existau fotografii la început de secolul XIX și basoreliefful ăsta reprezintă moda de atunci a clujenilor. Sigur, îi reprezintă pe cei bogați, nu sărăcimea orașului. Pe partea opusă este un alt basorelief extrem, extrem de important, care ne relevă vizita împărătesei Carolina la acel spital ocrotit de Ordinul Sfânta Elisabeta. Și acolo, foarte important, după Elisabeta, cu joben și într-un frac mai scurt, este de fapt împăratul Francisc I, în spatele lui este primarul Clujului și în genunchi este o femeie sărmană care este miluită de către împărăteasă. Aici e un lucru foarte interesant, se vede un felinar, un felinar care în momentul vizitei cuplului imperial în 1817 n-avea cum să existe, pentru că orașul nostru a fost iluminat, bineînțeles, cu petrol la început, numai din anul 1825-26. Deci asta este o adăugire sau o inovație a lui Iosef Kliber. De ce a simțit nevoia să adauge acest element? Asta este, a simțit nevoia probabil a da lumină mai mare, dacă mai uglumesc, bineînțeles, acestui basorelief. Era un lucru inedit, pentru că el, acest monument este dat în folosință în 1831. Și gândește puțin diferența infimă de an, de 6 ani. Atunci populația Clujului, care era deja obișnuită cu felinarele, văză, ce domnule, uite-te că este și un felinar, că putea să existe probabilitatea, ce unde e un felinar, cum Clujul fără felinare? Din păcate, lumea nu are o memorie grozavă și nu, poate nu-și aminteau că în acel moment al vizitei, pentru că sunt 14 ani de la vizită și de la realizarea acestui monument, care este inaugurat, fii atentă, dar nu întâmplător, la 4 octombrie 1831, pentru că 4 octombrie în confesiunea romano-catolică coincide cu Sfântul Francisc și era onomastica împăratului Francisc I. Și cum se inaugurau atunci monumentele? Ce se întâmpla, de fapt? Cum sărbătoreau? Păi ca și acum, venea o grămadă de lume. Acum nu știu dacă tăiau panglică, sigur că da, era public, venea primarul, notabilități. În nota bene, Kleber nu a asistat la această inaugurare pentru că avea lucrări în Viena și el în septembrie părăsește Clujul, autorul acestor două basoreliefe. Dar să-ți mai spun un lucru, pe partea de nord a acestui obelisc avem inscripția vizitei în limba latină și acum ce mi-amintesc rapid, o să-ți traduc esența, pentru că nu am în față, dacă aș avea în față asta, ți-a spune. Spune așa,
În cinsta vizitei cuplului imperial Francisc I și de titlure împărat al Austriei, rege al Ungariei, rege al Boemiei, a Cehiei și mare principe al Transilvaniei, pentru că Transilvania era mare principat, cu prea bunul, prea slăvitul și cuviosul împărat, împreună cu slăvita împărăteasă Carolina, au vizitat orașul nostru Clujul Liber, Clujul Liber, oraș regesc, deci oraș regesc liber. Pe urmă scrie anul 1817 și în spate cu devotament din partea clujenilor. Bine, este o traducere în esență valabilă, dar este puțin aproximativă. Dar aici este un lucru foarte important și de râs, pentru că scrie Claudiopoli și la finele secolului al XIX-lea litera C a căzut și a rămas Laudiopoli. Laudiopoli în limba latină înseamnă orașul lăudăroșilor. Și a mai căzut odată și recent, au repus această literă și orașul este acum Claudiopoli. Nu mai este orașul lăudăroșilor, deși ar putea să fie că în circumstanțele actuale, la boom-ul ăsta economic, sunt unii care se laudă prea mult. Dar asta e altă problemă. Să trecem pe partea opusă a obeliscului, unde avem stema Clujului. E, asta este stema originală a Clujului și nu știu de ce și astăzi notabilitățile orașului nostru folosesc o stemă care n-a fost avizată de nici de Comisia de Patrimoniu, nimic. Bine, în fine, asta nu este treaba mea, numai vă spun. Dar foarte interesant că este stema din 1377 cu cele trei turnuri, dar ele sunt cilindrice. Că mai sunt câteva steme, cu ultima este cu turnurile pătrate din secolul al XV-lea. Ce înseamnă aceste trei turnuri? Că mai există ipoteze de asta, aud unii că vorbesc tot felul de prăpăstii, trei Clujul, nu asta înseamnă. Înseamnă oraș liber regesc și în, era situată această poartă cam pe strada Matia Corvin, vis-a-vis, să spunem, de restaurantul actual Matia Corvin, fost intim, era poarta de intrare principală a Clujului, mai era una la capătul străzii Roosevelt. Și acolo e o barbacană și este o hersă. Hersă ce este? Un grilaj care închidea această poartă principală, care se afla în apropierea noastră. Și barbacana ce e? Barbacana este o întăritură care se folosea la porțile de medievale și e frecventă la aceste cetăți. Acum, această stemă are ceva improvizat, acea cunună sau acei lauri, asta este adăugată, nu arăta așa în 1377, când Ludovic de Anjou a dat orașului liber Cluj, pentru că statutul de oraș liber l-a dat tatăl său, Carol Robert de Anjou. Și asta este o adăugire a respectivelor proiectanți de atunci. Ceea ce este iară foarte important pentru acest monument este că este singular și în Transilvania este, mă refer ca obelisc, nu, și este primul monument laic din Cluj. Deci care evocă o personalitate. Asta este un lucru extrem de important și eu cred că este asamblat într-un loc propice, dar, cum îl vedeți, aici pot să zic un dar de trei ori, intenționat, starea lui lasă mult de dorit. El ar trebui să fie supus unor lucrări de restaurare. De câte ori a fost restaurat de când a fost mutat aici? De când a fost construit? Restaurat, nu, numai așa să-i spun așa, paliativ. O restaurare implică o lucrare, cum să zic, de proporții mai mari și care trebuie să implice specialiști. Eu nu mi-am amintit să fi fost restaurat vreodată așa, parțial, numai că au mai reparat, au mai pus capul unui individ de acolo, probabil și astăzi, dacă ne uităm, sunt cape de lipsă. I-au decapitat contemporanii, nu autorii. Deci, și asta, apropo, ca să refaci un astfel de monument, îți trebuie un specialist. Nu oricine poate să vină să realizeze. Dar eu zic că asta e o emblemă a Clujului nostru și ar fi un lucru de mândrie. Nu știu de ce nu se implică factorii responsabili ai acestor probleme, care ne aduc chiar o mândrie orașului. Împărăteasa Carolina a văzut vreodată această statuie? A mai venit în Cluj? Nu, n-a mai venit nici anice. Francis și chiar moare un an după, iar ea a trăit 83 de ani, dar n-a mai vizitat Clujul. Probabil că știa de această statuie, cum știa și de acel complex Augusteum de pe strada Coșbuc, astăzi vechii clujeni, tot așa îi spun. De la acest obelisc, de la numele împărătesei Carolina, s-a numit piața Carolina, apoi
a avut o perioadă când s-a numit și piața Dimitrov, în perioada comunistă, proletcultistă. Gheorghe Dimitrov a fost un lider comunist bulgar. Și pe urmă, piața a purtat numele, din 1964, dacă nu mă înșel memoria, de piața muzeului. Acum, de ce poartă numele de piața muzeului? Poartă datorită muzeului de istorie din spate. Acum, referitor la numele obeliscului sau unor străzi, ele se schimbă în raport cu regimul politic care este prezent. Ce ne mai puteți spune despre obelisc? Au circulat istorii sau legende în jurul lui? S-au întâmplat lucruri mai neobișnuite? Mai neobișnuite cred că vezi că s-au întâmplat, pentru că a mai fost pictat între ghilimele cu graffiti, a mai fost deteriorat în diverse, nu numai în perioada asta, și în alte perioade. Tot felul de ignoranți au încercat să-și arate maestria cu acest obelisc. Și e o problemă, foarte majoritatea clujenilor care trec pe aici, eu nu cred că au habar de istoricul. Hai să zic, nu în amănunțime, pentru că nimeni nu e unidar. Așa, câteva idei despre acest monument extrem de relevant al Clujului și singular și în Transilvania. Eu n-am cunoștință de cauză să fie un obelisc ridicat în cinstea acestui cuplu imperial. Aici, din punct de vedere al culturii civice, mai este mult de lucrat, în măsura în care concitadinii noștri nu cunosc repere importante ale orașului nostru de pe Someșul Mic. Și eu nu vorbesc numai din punct de vedere de istorie, vorbesc din punct de vedere a unui clujan care ar dori ca spiritul civic să fie mai puternic la locuitorii urbei noastre, pentru că numai benefic poate fi acest lucru. De ce spun treaba asta? Pentru că dacă îți cunoști reperele importante ale orașului, îl și respecti altcumva. Și de ce nu poți să-l chiar iubești? Ce mi-atrage atenția e pe un bazorelief unde sunt gravați locuitori ai Clujului și sunt îmbrăcați cu costumele de epocă de atunci. Sigur că da, da. Fracul... cum să zic, doamnele cu... Bine, acum nu se vă crinolim cu rochile respective. Deci este chiar moda Clujului de la început de secol XIX. Iar pe partea cealaltă, unde am vorbit de împăratul, deci fizionomia împăratului cu joben și cu un frac scurt, era moda în statele germane de început de secol XIX, cu fracul mai scurt și cu joben. Că fracul a diferit ca lungime și ca formă de diverse timpuri. Și moda știi cum este, apare, dispare, reapare. Deci asta este, da, pentru că nu existau fotografii atunci. Mult mai târziu apare un fotograf al Clujului, celebru Francis sau Ferry Vereș, care va imortaliza o serie de clădiri și monumente care astăzi nu mai sunt în Cluj. Și vulturii, de ce erau totuși atât de importanți și de ce... au fost construiți mai mulți și nu doar unul? Păi da, vulturii, sigur că de acum se referă la punctele cardinale. Un imperiu sau un împărat este stăpân peste tot, omnia, adică peste tot, asta vreau să releve, și este un simbol venit din Roma antică, pe care l-a preluat și Bizanțul, pe care l-a preluat și Biserica Ortodoxă, care este stemă la multe țări. Vulturul este un simbol al puterii.